Lasă-i, mamă, nu-i mai chinui. Uite așa. Lasă-i, mă, că să-i filmeze și așa. Asta fără coadă. Toți aici cu mama așa. Uite așa, uite așa, uite așa, uite așa, uite așa, uite așa. Lasă-i, mamă. Cursăcit. Căciu! Cursăcit. Căciu! Uite asta așa. Căciu! Căciu! Pune și o poză. Nu-i fac poză, îi trimit filmarea. Asta e cățelușa. Da. Asta e cățelușa. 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 Pleacă fă de aici, te împiști, mătii. Uite acum așa. Și asta fără coadă. Asta fără coadă e câine. Și dă și câinele la altul. Dă și câinele la altul. Lasă-i. Asta e câinele la altul. Ce, mă? Cum să? Și asta e tot câine. Uite așa, mai. Da, nu se vede că nu bate lumina. Trebuie să mă întorc invers eu. Ia, cuciu! Grași, iar și pe ăsta. Dă și pe asta, faci cu toți trei, dacă stau cu minți. Cum îi țit așa. Uite și noroada aia să joacă singura. Le-ai făcut? Da. Și pisoi? Costeca. Pis, pis. Are ceva la lăbuță. E că a călcat în ceva și s-a încăpat că merge cu putem. Mă duc să în pivniță pe masa aia rotundă să bată carnea de șnițele. Pisu! Hai, cuciu, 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 cuciu. Uite cum vine. Uite cum vine. Uite cum vine. Uite cum vine. Și aici trebuie să am mâții. Dar cred că s-a... Pisu! Ps, ps, ps. Pisu! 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 Nu tu fă, pleacă de aici. Pisu! Uite, pisi. Pisu, pisu. Pisu, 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 pisu. Pisu, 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 pisu. Mamă! Mamică! Ia vină puțin! Vină, bă, un pic! Stai, bă!